Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Pentru această rețetă, prima dată va trebui să tăiați 2 roșii pe jumătate și să le prăjiți pe ambele părți în ulei de măsline, împreună cu un cățel de usturoi, câteva frunze de busuioc, condimentați cu sare și la final adăugați puțin oregano uscat. Acum luați 100 de grame de chorizo și tăiați-l cubulețe. Pe urmă, prăjiți-l într-o tigaie. La final strecurați-l, dar nu aruncați uleiul rezultat în urma prăjirii. Luați o ceapă mică și tăiați-o mărunt. Puneți-o în tigaie împreună cu uleiul de la cârnați, adăugați puțină sare, 300 de grame de orez arborio și un cățel de usturoi tocat. Căliți timp de 2 minute la foc mic, amestecând cu o lingură ca să nu se ardă, apoi stingeți cu 50 de ml de vin alb demisec. După ce s-a evaporat vinul, adăugați treptat supă bază de legume fierbinte sau doar apă dacă nu aveți timp să faceți supa. După 10 minute, veți putea să adăugați și 50 de grame de mazăre congelată și să continuați gătirea orezului. În total, orezul va trebui să fiarbă aproximativ 20 de minute pentru a fi gătit, dar în același timp să rămână puțin al dente. La final adăugați 50 de grame de parmezan și 50 de grame de unt pentru a oferi un plus de cremozitate, potriviți gustul cu sare și piper și adăugați chorizo prăjit adineauri. Serviți-l cu roșiile prăjite, adăugați deasupra busuioc proaspăt, puțină coajă rasă de lime și parmezan proaspăt ras. Eu am fost Claudiu Vaida și ne auzim săptămâna viitoare, dar pentru asta nu uitați să apeși butonul de abonare și clopoțelul pentru a fi anunțat când postez filmulețe noi.